Prezentați-vă. Sărul Mețeșan din Jibou. Eu fac o prezentare cu Nodon. Eu nu pot să scurtez prezentarea. Da. Ai scurtat prezentarea? Am scurtat-o. Începe. Eu încep și când trecu ea sară pe codru. Și-a batit frunza cu clopul. Codrule să n-ai mânie. Că ți-a batit frunza ție. Și-am ajuns înțat cu soare. Am văzut că-i sărbătoare. Codrule să n-ai mânie. Că ți-a batit frunza ție. Am ajuns înțat cu soare. Am văzut că-i sărbătoare. Codrule să n-ai mânie. Că ți-a batit frunza ție. Am ajuns înțat cu soare. Am văzut că-i sărbătoare. Codrule să n-ai mânie. Că ți-a batit frunza ție. Bă, nu știu ce să zic. Arată din rău mare, frate. Stai, frate, să-l opresc. Pupa!